Bună ziua frumoși mei vărsători, bine ați venit la etalarea bonus pentru luna decembrie. Etalare cu mesaje de la cărțile Oracol, special pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem cu 3 mesaje de la acest minunat oracol, să vedem care sunt ele, ce trebuie să mai auziți în plus de pe acest canal. Primul mesaj. Iertare. Frică, ego. Ego-ul tău te menține într-o zonă de teamă. Teama de eliberare. Iertarea, mai aici, acest mesaj de iertare ne arată două mâini care dau drumul unei păsări colibri. Vrea să însemne că îți eliberezi într-un fel sau altul spiritul sau sufletul. Ar trebui să o faci aici. Nu mai sta în frică. Foarte mulți dintre voi vă este frică să vă eliberați de ceva, să eliberați păsărica, cum ar veni, da? Poate aveți ceva de spus și vă e frică că nu o să fiți iertați. Poate fi și asta. O idee bună. Puneți mintea la contribuție și vei găsi soluția. Cum să faci să scapi de această frică sau să nu te mai lași copleșit de această frică de a elibera acea răbiuță, ca să nu mai zic păsărică. Rezistențe. La capătul cărților avem, hai să spunem așa, că dacă tu ai niște temeri aici, aceste temeri există în tine din cauza unor rezistențe, niște, hai să le numim scuturi de protecție care ți-au servit în copilărie. Poate că a trebuit să faci față în copilărie, să faci față unor părinți, nu neapărat violenți, dar poate restrictivi. Te limitau, nu îți dădeau voie să fii într-un fel sau altul, sau nu neapărat părinți, oricine care a jucat rolul, a unei persoane care te limitează, acest aspect a rămas în tine. Teama de a spune sau de a protesta sau teama de a spune lucrurilor pe nume poate fi pentru unii dintre voi, bineînțeles. Indiferent cât de blocat într-un fel sau altul te simți, eu aș spune să-ți iei un timp. Ia-ți uite, așa câteva zile, o săptămână să te gândești profund. Pentru că aici avem un copac, da? Aici vedem o idee bună. Nu neapărat că îți cade fisa imediat, nu. Aici este vorba despre a gândi ceva pentru o perioadă mai lungă de timp, acel ceva ce îți provoacă frici și a gândi profund la ceea ce tu ai nevoie să eliberezi, la ce trebuie să renunți, în afară de această frică. Cum să reușești? Meditează profund asupra fricilor, asupra eliberării și asupra ruperii anumitor paradigme mentale care te mențin într-o zonă blocantă, bine să spun, sau paradigme care te blochează. Au legătură cu trăiri din trecut, aceste rezistențe. Vărsătorul este o persoană liberă sau el optează foarte mult pentru libertate. Libertatea de expresie, nu libertatea neapărat de a trăi singur. Nu, ce aș permite, aș da voie și a le da voie celorlalți să se exprime așa cum vor. Faptul că tu ai aici te simți limitat, nu poți să te exprimi așa cum ți-ai dori, nu poți să vorbești despre anumite lucruri, are legătură cu ceva din trecutul tău.
Poate că această iertare nu se referă neapărat la o eliberare, ci se referă la faptul că trebuie să ierți ceva sau să ierți pe cineva, fie pe tine, pentru că ai făcut ceva în trecut care nu a fost tocmai ok și acum îți este frică să îți mai asculți gândurile, poate fi și asta, sau pur și simplu are legătură cu iertarea altei persoane. Și ego-ul tău îți spune, dacă ierți, o să ți se întâmple același lucru. Încearcă să meditezi asupra acestor aspecte. Da, nu știu pentru cine sunt mesajele astea. Hai să vedem ce mai avem. Crede în tine. Aici avem o persoană care este singură în barcă, nu are nici măcar vâsle săraca, se ghidează pur și simplu după stele. Știe unde vrea să ajungă și știe cum să ajungă acolo unde vrea să ajungă. Crede în tine, ți se spune aici. Sau poți să crezi doar în tine. Poate să fie un alt mesaj. Așteaptă-te la un miracol. Ia uite ce interesant. Foarte tare. Ceva probabil că se va schimba în ciuda fricilor tale. Ceva aici se va întâmpla. Ceva la ce tu nu te aștepți. Introdu umorul în viața ta. Dacă trăiești, dacă te regăsești în ceea ce am spus la început și trăiești cu anumite frici sau temeri în momentul de față, probabil că este o idee foarte bună să introduci umorul în viața ta. Fii un pic mai, ia lucrurile mai puțin în serios. Da? Ia-le cu umor. Ca și cum, da, domne, uite, am trecut prin chestia asta, a fost nașpa, dar hai să facem un pic mișto așa despre acel lucru. Nu mai iau atât de în serios să trăiesc acolo încrustat în acele temeri, da. Foarte tare. Hai să vedem îngerii iubirii. Ce vor să ne transmită pentru voi? Ce mesaje în plus mai are acest oracol pentru voi? Factori religioși, viața ta amoroasă suferă influența religiei sau a drumului spiritual. Voi știți. Hai să vedem ce mai avem. Relație karmică și compromis. Dacă aveți o relație, uite aici avem căsnicia. Pentru cei care aveți o relație deja, diferențele, voi sunteți într-o relație karmică lângă partenerul de viață, o relație care nu a fost ușoară, probabil cu foarte mari diferențe, poate fi diferență de religie, diferență de dezvoltare personală, diferențe de drumuri spirituale diferite, poate, de ce nu, diferență de vârstă, diferență de naționalitate, tu ești, nu știu, român sau româncă și celălalt e japonez, ca să zic așa, o naționalitate, da? Aici vorbim despre diferențe între voi care pot avea inclusiv legătură cu religia sau cu viziunea despre viață, viziunea despre compromisul într-o relație. Poate fi. Este o relație karmică. Relațiile karmice sunt relații cu partenerii karmici, să zicem așa, sunt partenerii care lângă care trăim experiențe care ne ajută să creștem. Experiențe care nu prea ne plac în general, dar nu neapărat că trebuie să fie o relație dificilă, dar vorbim despre fiecare dintre noi învățăm ceva lângă celălalt, da? Asta înseamnă, din punctul meu de vedere, cel puțin. Această relație, indiferent că este o relație karmică, este o relație greoaie, o relație în care diferențele sunt vizibile și poate mari, poate în următoarea perioadă să treacă peste anumite, nu să treacă peste, să depășească aceste diferențe și să ajungă la un nivel de compromis mult mai mare.
Vi se cere amândorura cumva, pentru că sunteți karmici unul pentru celălalt. Vi se cere amândorura cumva să vă compromiteți indiferent de diferențele dintre voi. Pentru cei singuri, probabil că în următoarea perioadă, dacă unii dintre voi ați fost într-o relație foarte serioasă, poate chiar ați fost căsătoriți, v-ați despărțit recent, poate, de ce nu? Și există aici și există posibilitatea pentru unii dintre voi să cunoașteți o altă persoană, o persoană pe care o cunoșteați din altă viață, da? Să intrați într-o relație cu o persoană, cu un partener karmic. Poate fi o persoană de o altă religie sau de o altă naționalitate, așa cum am spus. Din această relație poate ieși o căsnicie sau poate reieși o căsnicie. Încet, încet veți vedea cum veți urca nivele superioare, nivele de compromis în legătură cu această persoană. Aș spune că e posibil să implice o căsnicie foarte curând pentru unii dintre voi. Dacă deja vă cunoașteți și sunteți, mai ales că sunteți ori la distanță, ori de religii diferite, ori, știu și eu, drumul spiritual este total diferit sau există diferențe de vârstă între voi, aici vorbim despre o relație karmică. Dar o relație karmică care duce la o căsnicie. Cu bune, cu rele, karma nu înseamnă doar bun sau doar rău, cu de toate. Pentru că acolo rolul nostru într-o relație karmică, din punctul meu de vedere, este, cum am zis mai devreme, să învățăm ceva unul de la celălalt. Poate că este relația care trebuie să-mi arate că trebuie să mă compromit. Dacă până acum nu ai fost niciodată căsătorit. Este persoana care poate să-ți arate că poți să te compromiți și poți să te căsătorești. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Porumbelul, pace și serenitate. Nu știu dacă e corect în românește, aici l-am în spaniolă, dar îmi sună că există în românește acest cuvânt. Poate greșesc, nu știu. Pace. Ai nevoie de pace, de liniște și de limpezire. Da? Serenitate pentru mine cel puțin înseamnă limpede. Să fii nu neapărat pur, dar să existe limpezime în mintea ta, în sufletul tău. Caută pacea și liniștea. Avem muntele care ne vorbește despre despre evenimente adverse, să spunem așa, mai complicate, dar care se pot depăși. Vine să spun că atât timp cât nu ești foarte... fricile tale nu sunt atât de intense și încerci să-ți păstrezi calmul, pacea interioară, liniștea sufletească, curățenia interioară, toate lucrurile care vor veni sau evenimentele mai adverse, mai complicate care vor veni în următoarea perioadă, vei putea să le depășești fără niciun fel de problemă. Și avem săcuțul cu 2 bani și pentru tine. A ieșit și la Capricorn, nu știu dacă ai de-a face cu un Capricorn sau tu ai planete în zodia Capricornului. Vorbim despre noroc și bani sau noroc la bani, de ce nu? Poate că toate aceste complicăciuni cu adversitățile pe care le-am văzut sunt din punct de vedere financiar. Poate vrei să ajungi mai sus la locul de muncă sau vrei să
Pentru că muntele ne arată un urcuș, da? O urcare. Vrei să ajungi în vârf. Vei reuși, nu va fi simplu, dar vei reuși. Aici, dacă stăm să ne gândim că avem și mesajul așteaptă-te la un miracol, e posibil ca tu, dacă te menții în această zonă de pace, liniște și, într-un fel, credință, îmi vine să spun, vei depăși acele complicăciuni și vei reuși. Sau poate vei crede că ai avut noroc, sau poate vei crede că norocul a fost de partea ta. Și aici vedem cum în același timp și bănuții se cunosc că se schimbă situația din punct de vedere financiar. Există o creștere, aș spune. Vei putea să ajungi acolo unde îți dorești, în ciuda faptului că nu este atât de simplu. Tu doar păstrează-ți calmul și credința, să-i spunem așa. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem. Nostalgia. Centrează-te în acum și aici. Nu fi nostalgic. Nu te gândi. Nu te mai gândi cu dor la ceva. Nostalgia ce înseamnă? E când stăm și depunem amintiri și zicem, wow, ce, nu știu, vorbim ca și cum am fi pe o altă planetă, da? Nu, aici e vorba despre a fi prezent în viața ta. Și să fii tot timpul, să vorbești de lucruri actuale, nu mai vorbi de lucruri pe care ți le-ai dori sau de lucruri de care ți este dor. Aici nu-ți face bine. Avem un nor negru deasupra capului acestor persoane. Ele stau așa frumos la o cafea, dar deasupra capului e un nor negru. Una dintre aceste două persoane vorbește foarte mult despre lucrurile triste. Cealaltă încearcă să explice că nu mai are sens, probabil, să mai vorbească atât de mult despre acele lucruri. Vorbește doar de lucrurile din actualitate, nu de cele de care, într-un fel sau altul, tu știi că nu-ți fac bine. Te limitează într-un fel sau altul, pentru că aici avem planeta Saturn. Și planeta Saturn este o planetă care ne limitează. Dacă tu te limitezi doar la a trăi în trecut, o chestie ciudată pentru vărsător, te limitezi doar în a retrăi o situație care nu ți-a făcut bine. Există cineva aici, o prietenă dragă ție sau un prieten care spune, ajunge-mă, nu mai trăi cu gândul acolo pentru că nu-ți face bine, nu te lasă să ieși din atmosfera asta neagră pe care o ai în capul tău, rămâi conectat în continuare la temeri, frici, nu reușești să te eliberezi. Deci aici e vorba despre, ok, există cineva în viața ta care îți atrage atenția și vrea să te tragă cu picioarele pe pământ și vrea să te facă să te centrezi pe viața ta prezentă, acum. Amintește să practici iubirea de sine. Unii dintre voi poate v-ați pierdut într-un fel sau altul. Nu neapărat iubirea de sine. Eu asociez iubirea de sine cu respectul de sine. Dacă știi cine ești, știi ce meriți, cât meriți, cum meriți să fii tratat. Pentru mine toate aceste lucruri arată cât de mult te iubești sau cât de mult te respecti. Încearcă să cauți. Caută. Nu va fi ușor să reușești din nou să te regăsești pe tine. Va trebui să escaladezi, pas cu pas.
să mergi către. Vei reuși să ajungi din nou să te iubești, vei reuși să ajungi din nou să te respecti și să-ți cunoști valoarea. Doar fă-o. Lasă deoparte nostalgia, lasă deoparte aducerea în context de câte ori te întâlnești cu prietenii tăi, aducerea în context a acelei probleme sau acelei persoane sau acelei situații care care îți face rău de fapt. Eliberează-o aici ca și cum scapă odată de acea poveste. Și avem înconjoară-te de iubire. Înconjoară-te de persoane care sunt dispuse să-ți ofere căldură, care îți construiesc, când vine să spun, o atmosferă de liniște, pace, armonie. Aici avem 3 generații de persoane. Bunica, nepoata și fiica, să zicem așa. E o atmosferă caldă, plăcută. Pisica e și ea relaxată, toată lumea relaxată. Aici avem o persoană cu o ceașcă în mână, o ceașcă de cafea. Asta are floricele, cealaltă le povestește probabil ceva anume. E o atmosferă de iubire aici, de căldură și de liniște. Înconjoară-te cu acest gen de persoane care îți oferă acest confort și căldură, conținere, ca în familie, da? Wow, omoară-ți dragonii, ia uite. Castelul este mintea noastră care este plină de frici. Vedem frică aici. Această persoană vrea să ducă acasă, se îndreaptă pe acest drum duce către casa ei, unde este cumva invadată de frici, de dragoni, de... Da? Dragonii știm că nu mai există sau nici nu știm dacă au existat vreodată, dar sunt întotdeauna... se vorbește despre dragon ca fiind animale, nu știu, malefice, care trăiesc cumva, care de sus așa cumva ne vigilează sau ne simțim tot timpul vulnerabili în fața acestor monștri, nu? Mitologici. Care sunt monștrii din capul tău care nu te lasă să ajungi acasă? Ca să ajungi acasă trebuie să renunți la aceste frici, să le omori într-un fel sau altul, să le rupi, să le tai, să le eliberezi. Am început cu iertare, eliberare și frică, eliberarea fricilor. Terminăm cu eliberarea fricilor. Foarte interesant. Da, nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. Interesante mesaje. Totul duce în același punct, aș spune. Vă pup, vă iubesc, ne vedem data viitoare. Ciao!